morbului pot. Tuberculoză osoasă, îi spunem noi. E grav? This is the winter of our discontent. Ia uite, amice. Ia uite, puroi. Ai văzut și tu că aici bolnavii duc o viață normală. Se plimbă, ascultă muzică. Atâta tot că stau întinși. Am auzit că poți să conduci și trăsura așa, întins pe spate. Ce? Mă doare de la gips, mi-intră colțul în burtă. Chiar? serios, bre. Se rezolvă. Nu e ca și cum... Fericit cel căruia ora morții este totdeauna prezentă și care se pregătește zilnic pentru a muri. Mi-a spus că o să mă fac bine, că sunt spre vindecare. Nu e aritmetică să poți să știi exact. Am văzut clar că într-o zi dragostea ta sau poate a noastră se va sfârși! Odată cu noi!